După cum probabil ați putut observa până acum, am închiriat un Duster pentru excursia noastră în Islanda. De ce un Duster? Păi, în primul rând, pentru că este o mașină 4x4. Să știți că Dusterul este printre cele mai populare mașini 4x4 care se închiriază în Islanda, nu doar de către români, ci de către turiștii veniți de peste tot. În Islanda, majoritatea drumurilor sunt asfaltate. Pe ele, precum și pe o parte din drumurile neasfaltate, poți să mergi cu orice tip de mașină. Însă mai e și o a doua categorie de drumuri, așa numitele F-roads. Pe drumurile astea ai voie să mergi doar cu o mașină cu tracțiune integrală. De asta am ales un Duster înainte să venim aici. Ne aflăm la Modrudalur, care este ca un fel de poartă de intrare a F-road-urilor din nordul Islandei. Locul ăsta arată mult mai bine decât părea în poze inițial. Cred că este cazarea noastră preferată de până acum, atât interiorul cât și exteriorul. Pe lângă asta e ca un fel de fermă aici, în pustietate. Sunt zeci de animale, iepuri, câini, pisici, oi, capre. Drumul nostru continuă, mergem acum spre estul Islandei. Am ajuns la Stuðlagil, care este un canion cu coloane de bazalt. De la parcarea mai depărtată de canion am mers pe un drum forestier, accesibil, cred eu, numai mașinilor 4x4 și am ajuns aici cam la vreun kilometru de canion, zic eu, pe partea corectă pentru a-l vizita. Mai târziu am zărit canionul care ne-a lăsat cu gura căscată. Bun, după vreo jumătate de oră de mers am ajuns și la canion și când zic asta mă refer că am ajuns fix la baza canionului, se poate și coborî aici foarte jos. Apa pare avea o forță nimicitoare. Rocile astea sunt foarte alunecoase, cel mai bine ar fi să nu pici în apă pentru că o să te ducă la vale, chiar dacă nu-ți bine. Cândva râul ăsta era și mai adânc decât atât, însă din cauza că s-a construit un baraj prin 2003-2005 în amonte și-a căzut din putere, însă chiar și acum e destul de puternic.
ăsta ar fi canionul Stuthla-Gil. Copiii, nu vă apropiați de margine, este foarte periculos. Păstrați măcar 2 metri distanță. Cred că a fost în top 3, top 5 locuri pe care le-am vizitat până acum în Islanda. Cu siguranță merită un foarte scurt ocol dacă vă aflați în partea de nord a Islandei. Coloanele de bazalt de aici sunt absolut geniale. Și tocmai spunând asta a început ploaia, așa că ar fi un moment bun să o tăiem înapoi la parcare. A urmat un drum de o oră jumate până la baza cascadei Hengifoss. Azi e o zi puțin bizară în Islanda. Sunt 24 de grade afară, poate nu arată, dar sunt 24 de grade afară. Ieri a bătut vântul cam în toată insula cu peste 100 la oră, așa că întreaga atmosferă e încărcată cu un praf bizar. Iar praful ăsta se simte și din mașină și când mergi în aer liber. Cu toate astea o să încercăm un scurt hike astăzi, cam de vreo oră și un pic, 200 de metri urcare în plan vertical, până la două cascade deosebite din zona de est a Islandei. Ritnanesfoss este o cascadă între coloane de bazalt, iar Hengifoss e diferită de ce am văzut până acum. O să vedeți sus când ajungem, mai bine. O oră de urcat. În spatele meu se poate vedea Ritnanesfoss și asta e o cascadă drăguță între coloane de bazalt. Un scurt drum am ajuns și la Hengifoss. Cascada asta e deosebită chiar și pentru Islanda. E formată din diverse straturi, are magmă, argilă, magmă, argilă, magmă. Cascada asta a fost formată de-a lungul milioanelor de ani, după ce, pe rând, magma, erupțiile vulcanice, iar mai apoi râurile au adus sedimente aici și au format ceea ce se vede în ziua de azi, cascada Hengifoss. În episodul următor din Islanda. Ne echipăm, ne agățăm, ne uităm ce să și facem.